emisiunii din viața romilor continuă să fie în mijlocul comunităților din țară. Încă de la începutul acestor serii de emisiuni realizate la firul ierbii, am căutat să vă oferim o imagine obiectivă a situației actuale în care se găsesc majoritatea cetățenilor de etnie romă din România. Scopul demersului nostru jurnalistic este de a releva importanța implicării active a reprezentanților comunităților de romi în politicile locale. Poate cel mai bine din întreaga serie de deplasări în teritoriu de până acum, în vizita noastră prin județul Gorj, am înțeles cât de important este rolul unui reprezentant al romilor în cadrul structurilor administrative locale. Asociația Partida Romilor Pro Europa, prin cele 38 de sucursale la nivel național, continuă să fie cea mai importantă organizație care unifică vocile comunităților de romi, obținând, prin colaborări și parteneriate viabile cu autoritățile locale, rezultate concrete pentru dezvoltarea comunitară și pentru îmbunătățirea situației romilor. Educație, sănătate și dezvoltare comunitară, cele trei obiective ale Partidei Romilor, pot fi atinse, așa cum veți descoperi în ediția de astăzi, prin construirea unei relații eficiente și durabile între reprezentanții comunităților de romi și autorități. Județul Gorj are un număr de peste 30.000 de cetățeni români de etnie romă. Datele recensământului din 2011 așa ne indică. Oficial, însă neoficial, noi credem că numărul este mult, mult mai mare. Sunt comunități diferențiate în sensul în care avem comunități situate în zone urbane, așa cum este Târgu Jiu și alte câteva orașe din județ. Cu preponderență sunt în zonele rurale, de obicei așezate marginal. Marginal, în zonele limitrofe ale localităților. Problemele sunt multiple, de la acces la servicii de sănătate, educație, până la acces la tot ce înseamnă racordare la sistemul de apă, canalizare și așa mai departe. Sunt încă comunități unde asfaltul încă nu a ajuns. Situația este pestriță la nivelul județului Gorj. Ceea ce este de semnalat aici și de luat în calcul este faptul că relația cu instituțiile locale și județene a fost întotdeauna una fructuoasă, în care rezultatele au apărut atunci când autoritatea locală a înțeles că trebuie să facă lucruri și pentru comunitatea romă. Partida Romă a negociat cu organizațiile puternice din județul Gorj și ne-au considerat un parteneriat viabil, un parteneriat, că ne-am dat cuvântul, ni l-am respectat și am respectat parteneriatul. Și am 5 mandate de consilier județean, care prezența mea în Consiliul Județean am vrut să fiu vocea comunităților romilor, de a participa la luarea deciziilor, de a schimba ceva în județul Gorj pentru grupurile vulnerabile, nu numai pentru romi, pentru că acolo sunt consilier județean care particip la luarea deciziilor pentru județul Gorj. Și prin asta, prin comportamentul meu, prin inițiativele mele politice, administrative, mi-a dat mai multă încredere colegii mei care formează din mai multe partide politice. Nu a contat culoarea politică, a contat prezența mea, caracterul meu și poziția mea în Consiliul Județean, care mi-a fost de foarte mare folos pentru activitatea mea în calitate de lider al Partidei Romilor, în calitatea mea de consilier în cadrul Consiliului Județean, și a fost un exemplu de bune practice pentru România și, cred, și pentru Europa, care am făcut o strategie la firul ierbii. Am identificat probleme care se confruntă în realitatea. Eu n-am mai acceptat strategii care se făceau de la București, din birouri, și nu ieșea realitatea cu care se confruntă localitățile și județul Gorj. Peste 7.000 de romi trăiesc astăzi în municipiul Târgu Jiu. Timp de mai bine de 25 de ani de când face parte din mișcarea romilor, cea mai importantă voce a comunităților gorjene rămâne liderul Partidei Romilor de aici, Nelu Pavel. Cu 5 mandate de consilier județean, el este centrul de greutate al celor 24 de filiale din județ. Judecător cu tradiție, recunoscut de romii din întreaga țară și mândru de etnia sa, Nelu Pavel este poate cel mai bun exemplu al evoluției și dezvoltării sociale și culturale a comunităților de rom pe care le reprezintă.
Una dintre caracteristicile care definește comunitatea romilor gorjeni este tradiționalismul. Aici sunt poate cei mai mulți vorbitori de limba romani, din generație în generație și cele mai mari comunități de rom tradițional din zona Olteniei. Nu e ușor să lupți cu mentalități înrădăcinate în secole de sclavie, nu e ușor să încerci să schimbi cutume și nu e simplu să convingi oamenii simpli că progresul este singura cale prin care vor reuși să ofere copiilor lor o viață mai bună. Prin lupta sa neobosită pentru păstrarea tradițiilor și a identității etnice, dar totodată și prin promovarea unei noi generații de romi, oameni tineri, educați și activi, liderul romilor din Gorj a reușit ceea ce nu mulți lideri se pot lăuda, crearea și menținerea unui echilibru între tradiție și evoluție. Am venit cu o altă abordare în cadrul organizației județene și deja avem o echipă de tineri romi tradiționali care trăiesc în țigănii, dar au studii superioare, care știu să vorbească și țigănește, și engleză, și românește, și sunt pregătiți pe diferite domenii care deja ieșim cu o armată de tineri, activiști romi, cu o altă abordare, o altă gândire. Noi în filiale avem 24 de filiale în județul Gorj, dar active și care au avut și rezultat. Același lucru, sunt consilii de 5 mandate cu comunități mai puternice, unde s-a și simțit prezența colegilor mei de la Partida Romilor și sunt consilieri pe listele Partidei Romilor. Sunt la Scoarța, la Polovragi, la Godinești, la Bărbătești, care au cel puțin 4-5 mandate care am avut consilieri pe Partida Romilor. Mai sunt și alte localități care au mers pe negociere și au participat pe listele altor partide, dar interesul meu a fost să fie cineva din rândul comunităților de romi să participe la luarea deciziilor în consiliile locale, de a putea să ajungă informația în consiliul local, pentru că știm destul de bine consiliul local ia decizii, iar primarul pune în executare deciziile consiliului local. Întâmplător sau nu, venind dintr-un domeniu care este destul de atent studiat de către dumneavoastră, reprezentanții romilor, dar și de către majoritate, vorbesc de învățământ, de educație, sigur că primele, să spunem, idei pe care vreau să vi le formulez despre această relație a noastră cu romii pleacă de aici. Aproape la tot ceea ce înseamnă analiză, și domnul Pavel a fost la multe asemenea întâlniri care vizează învățământul în limba minorităților, sau nu neapărat numai în limba minorităților, ci învățământul în general, care se referă și la comunitățile de romi, a fost în atenția noastră. Recent, nu neapărat recent, în urmă cu vreo câțiva ani, domnia sa a venit cu o propunere în Consiliul Județean care avea în vedere o strategie de îmbunătățire a situației romilor din comunitățile județului Gorj, care a fost acceptată, votată de toți cei 33 de membri ai Consiliului Județean și luată în calcul pentru propuneri de către președintele nostru, pentru propuneri de, să spunem, de direcționare a banilor necesari la Ministerul Fondurilor. Așteptăm un rezultat favorabil și cred că emisiunea dumneavoastră o să dinamizeze această intenție și a dumnealor, dar și a noastră, o intenție generoasă, spunem noi. Dacă este să vorbim despre trecut, pot să spun că am avut o relație foarte bună, o relație de colaborare perfectă cu reprezentanții romilor și mai departe cu romii care au locuit și locuiesc în municipiul Târgu Jiu. Pe agenda mea de lucru niciodată nu s-a făcut diferența între un cartier locuit de romi și un cartier locuit de români. Pentru mine toate au fost cartierele locuitorilor, cartierele în care locuiesc târgujienii. Și am tratat cu mare seriozitate orice zonă, pentru că
Așa am considerat eu că este bine. Nu întâmplător poate că am și câștigat 5 mandate de primar pentru municipiul Târgu Jiu. O să spun că în anul 2000, când am venit primar al municipiului Târgu Jiu, am găsit foarte multe cartiere de mie ca primar, îmi era rușine să merg în zonele respective. Fie cartiere locuite de romi, fie cartiere locuite de români. Și din aproape în aproape am luat stradă cu stradă, cartier cu cartier și am rezolvat în linii mari toate utilitățile de care zonele respective aveau nevoie. Am găsit cartierele locuite de rom fără apă, fără canalizare, fără gaze, fără străzi asfaltate și cred că ați avut ocazia să vedeți cum arată în ziua de astăzi aceste cartiere. Prin ceea ce ați văzut dumneavoastră astăzi la Târgu Jiu în cartierele de rom, cred că se poate spune totul despre relația mea cu reprezentanții romilor în ceea ce privește colaborarea și dincolo de utilitățile necesare pentru cartierele în care locuiesc, au locuit și locuiesc romii, cred că sunt foarte multe exemple de spus în ceea ce privește partea pozitivă, să spunem așa, pe această bază a relațiilor de colaborare și pentru protecția socială. Am căutat să nu fie diferență în ceea ce privește primirea, luând-o de la intrarea în primărie, modul de primire, modul de tratare al tuturor locuitorilor și, în mod special, știți dumneavoastră cum sunt tratate, practic, aceste categorii de romi din toată țara. Ca să îmbunătățesc relația de colaborare, am angajat 7 salariați reprezentanți ai romilor pe fiecare zonă, un birou pe relația cu romii care pe mine m-a ajutat foarte mult în ceea ce privește coordonarea activității pe aceste cartiere. Deci, într-un cuvânt, eu nu pot să vorbesc decât de la foarte bine în sus în ceea ce privește relația primarului, atâta timp cât am fost în exercițiu ca primar al municipiului Târgu Jiu, cu reprezentanții romilor de la nivel național, de la nivel județean, de la nivel local și, în general, relațiile s-au bazat pe rezolvarea problemelor punctual pe fiecare domeniu de activitate pentru romii noștri de la Târgu Jiu și chiar m-am implicat foarte mult și pentru rezolvarea multor probleme pe care romii din județul Gorj le-au avut. Este foarte important ca în fiecare instituție să existe o persoană de linie romă în care să spună clar, dom'le, trebuie să mă ocup de problema romilor. Acolo unde există expert în prefectură, în primărie, unde există un mediator sanitar, lucrurile încep să meargă mai bine. Oamenii știu unde să meargă. Oamenii de fiecare dată simt că e cineva lângă ei și poate să rezolve problemele mult mai ușor. La nivelul județului Gorj pot să spun că lucrurile stau foarte bine. În sensul că oamenii nu mai cer ajutoare sociale, oamenii vor proiecte, vor să nu mai fie asistat social. De multe ori oamenii vin și doresc proiecte, doresc să aibă să facă întreprinderi mici și mijlocii, să-i ajutăm, să le dăm consultanță, așa cum facem de fiecare dată, pentru că vreau să vă spun că organizația Partida Romilor de cele mai multe ori dau consultanță, dau informații și chiar să merg cu oamenii și vin cu oamenii la fiecare instituție în care să le acorde sprijinul și să vadă oamenii că ne interesăm, se interesează de ei, pentru că nu este vorba numai de mine, este vorba de, să spunem așa, de toți oamenii care lucrează în mișcarea romilor și cei mai mulți sunt de la Partida Romilor, peste 90%. Este la nivelul județului Gorj un grup de lucru mixt pe care de fiecare dată când avem nevoie putem să punem în mișcare, să spunem așa, rotița în care să găsim orice soluție atunci când este necesar și există vreo problemă în comunitățile de romi și nu există să nu găsim rezolvare. Nu există. Avem rezolvarea orice problemă. Sigur, mai sunt probleme cu titlurile de proprietate. Până la urmă nu depinde numai de noi. Depinde și de autoritățile publice locale, de legile care sunt în vigoare.
Prima oprire din Târgu Jiu o facem în cartierul Obreja, un cartier vechi, cu tradiție și cu o comunitate numeroasă de cetățeni de etnie romă. Datorită relației bune dintre reprezentanții comunităților de rom și structurile locale, cartierul este astăzi unul dintre cele mai civilizate la nivelul municipiului Târgu Jiu. În cartierul Obreja, în primul rând, acum 20 de ani nu era asfaltat, nu era iluminat stradal, nu erau canalizări, nu aveau acte de identitate, titlul de proprietate și am reușit de a-mi pus în posesie cu titlul de proprietate prin ordinul prefectului pe majoritatea romilor. Am pus în legalitate cu acte de identitate în jur de vreo, la nivel de municipiu, am făcut vreo 4.700 de buletine certificate de naștere care i-am pus în drepturi, pentru că un om, dacă nu are activitate, nu are niciun drept. Nu poate să adreseze, nici să-și găsească un loc de muncă, nici pentru la medicul de familie. Și am reușit încet, încet de am rezolvat situația romilor la nivel de municipiu și cu sprijinul autorităților locale. În Târgu Jiu sunt trei cartiere compacte. Cartierul Obreja, care sunt țigani tradiționali, care încă mai respectăm tradițiile. E un cartierul Meteor în Târgu Jiu, care e compus de peste 1200 de țigani. În Obreja sunt peste 4000 de țigani. Și un cartier de rudari pe Luncilor, care au peste 1500 de romi. În general suntem vreo 7500-1000 de țigani în Târgu Jiu, care cartierul Obreja e cu punderea cea mai mare și încă mai respectăm tradiția. Sunt țigan tradițional, aici am crescut, sunt alături de oamenii mei, de semenii mei, vreau să schimbăm un pic în bine viața tinerilor, viața țiganilor. Am o datorie morală ca lider, cred și îmi dă putere, că încă cred oamenii în mine și au speranță în echipa care o am la nivel de județ și la nivel de municipiu. Și am făcut foarte multe lucruri în schimbarea în bine a comunităților de romi și datorită politicii publice care o facem noi la nivel de județ și încercăm împreună în continuare să realizăm cât mai multe lucruri pe toate domeniile sectoriale, pe educație, pe cultură, pe dezvoltare comunitară și tot greutății și necesitățile care le-am identificat și le știm, le punem în practică să rezolvăm și comunitatea romă să fie una, pot să spun, exemple de bune practici pentru toate comunitățile din România. Pentru că în primăria municipiului Târgu Jiu avem 6 experți locali, care este premieră. Avem consilier în cadrul prefecturii pe romi, eu sunt consilier județean în Consiliul Județean și încercăm și în celelalte direcții, Direcția de Sănătate Publică, Direcția de Asistență Socială, Direcția de Cultură, ca să putem să avem oameni cu studii superioare, pentru că aici s-a făcut o abordare și facem o schimbare în bine. Nucleul dur sunt numai tineri de etnie romă cu studii superioare care văd altfel, vorbesc țigănește, vorbesc engleză, vorbesc și românește destul de bine și venim cu un alt concept, care cred că asta trebuie să se întâmple pentru mișcarea romilor la nivel național. Rămâneți alături de noi! Revenim în câteva momente! Consider că acest cartier este un cartier european. Are toate condițiile care îndeplinește un cartier european. Adică mă refer la asfalt, canalizare, gaze, apă, curent electric, inclusiv unele magazine, mini-marketuri pe care le are fiecare comună sau orășel în parte. Vedem că s-au făcut multe de-a lungul timpului cu sprijinul Partidei Romilor și al autorităților locale. Mai sunt probleme? Mai sunt lucruri de rezolvat? Probleme mai sunt, pentru că ca în fiecare localitate, comunitate, în parte sunt. Dar eu cred că nu este o laudă, ar trebui să vă menționez că la noi în Târgu Jiu, în municipiul județul Gorj, avem cazuri premiere pe care ar trebui să le dați în fiecare comunitate din județele din România.
De exemplu, titlul din ordinul prefectului. Nu există nicio localitate sau județ sau oraș din România. Este singurul oraș capitală de județ, adică Târgu Jiu, în care s-au eliberat titlul din ordinul prefectului. Mai sunt titlul de proprietate, acțiunii în constatare, pe care mai este și la ora actuală unele probleme, dar la noi este mult mai ușor pentru că există opoziție și rol, adică sunt înscrise la taxe și impozite atât terenurile cât și clădirile romilor. Ce faceți ca expert local pentru comunitățile de rom? În primul rând, dezvoltare comunitară, din orice punct de vedere, din punct de vedere infrastructural, de locuire, locuri de muncă și domeniul de sănătate. Toate activitățile încercăm să le prindem în biroul relațiilor. Cât de importantă este reprezentarea comunităților de rom în structurile locale? Noi venim din orice punct de vedere. Comunitatea de rom reprezentată mult, mult prin Partida Romilor. Să știți că Partida Romilor avem un parteneriat cu organizațiile politice bine definit aici, bine pus la punct, în special de noi, că noi am căutat tot timpul să facem un parteneriat și nu ne-am uitat la parteneriatul pentru dezvoltarea noastră personală, ci pentru dezvoltarea comunității. Și am prins punctele de vedere în tot parteneriatul pentru comunitățile, toate trei comunități, numai comunitatea de aici. Și cea de Rudari, nevorbitori, și din Meteor, care este tot vorbitor, dar sunt de altă tradiție, și comunitățile noastre. Am avut proiecte încă în Pandurașul pe infrastructură, unde s-au accesat fonduri europene și s-au format fondurile europene și s-a făcut o infrastructură destul de modernă și de frumoasă și bine pusă la punct. Am avut multe proiecte câștigate împreună cu administrația publică și bine derulate și s-a format pe domenii profesionale. Am format lucrătorii comerciali, lucrătorii în domeniul IT-ului, am făcut pe mai multe proiecte împreună cu administrația publică locală. Este o comunitate care noi credem că putem, este un model care poate fi preluat și în alte localități, numai din Oltenia și zic eu că din România. De ce? Pentru că au reușit să se mobilizeze în jurul propriilor interese la un moment dat și iată că rezultatele se văd. Domnul Nelu Pavel, împreună cu echipa dânsului, oamenii de la primărie, dar și echipa care vine din spate, echipa de oameni tineri, tineri din comunitate tradiționali, dar care au terminat o facultate, au încercat să depășească nivelul de așteptare pe care populația majoritară l-a avea în raport cu comunitatea romă din Târgu Jiu și au reușit să iasă din cercul ăsta vicios. Vă spuneam că este o comunitate model din punctul meu de vedere pentru că lucrurile stau altcumva. Atunci când au o problemă, se mobilizează în jurul acelui interes și o rezolvă. O rezolvă pentru că reușește să aibă o voce comună. Am vrut să aflăm mai multe detalii despre situația în care se află comunitățile de rom din municipiul Târgu Jiu în ce privește domeniile sănătății și educației. La sugestia liderului județean al Asociației Partida Romilor Pro Europa Gorj, Nelu Pavel, ne deplasăm împreună spre cele două instituții de învățământ din Târgu Jiu, în care ponderea elevilor de etnie romă este una semnificativă. Ni se alătură Denisa Pavel, mediator școlar în cadrul școlii gimnaziale Ecaterina Teodoroiu. Aproximativ 170 de elevi din cadrul școlii sunt de etnie romă, un procent de 20% din totalul elevilor. Stăm de vorbă în continuare cu directorul școlii, doamna Livia Zanfir, pentru a afla mai multe despre copiii romi de aici și despre implicarea reprezentanților Partidei Romilor în susținerea și promovarea educației. Am adus în perioada 2006-2012 foarte mulți copii romi care nu aveau școală și am adus la școală, dar iar perioada aceea de proiect ne-a ajutat foarte mult cei din Partida Romilor, foarte mult. În perioada aia s-a înființat și grădinița pentru romi și am descoperit dorința copiilor care nu aveau carte și nu aveau școală, dorința lor de a veni la școală. Ne mândrim în primul rând cu una dintre elevele noastre care a plecat la liceul Tudor de acum 2 ani și a fost olimpică permanent. Ne bucură acum în momentul ăsta ce avem câțiva fotbaliști buni și ne bucură faptul că mulți doresc să termine 8 clase. Avem și din cei care ne luptăm cu ei să-i aducem la școală, încă avem mai puțin vinovați ei, mai mult vinovați părinții. Încă trebuie să se lupte cu mentalitatea
mămicilor, că nu lasă fetele până în clasa 8-a, cu mentalitatea lor că nu trebuie, copiii nu trebuie să învețe prea multă carte. Ne deplasăm acum în cartierul Meteoru din municipiul Târgu Jiu pentru o vizită în cadrul școlii gimnaziale Voievod Litovoi, o școală cu veche tradiție, sursă de educație pentru generații întregi de copii romi. Un lucru pe care pot să spun că la nivel de județul Gorj ne putem lăuda. Ne putem lăuda privind educația. Este un pas mare în acest secol. Un secol cu un pas mare din partea romilor. Educația pentru mine personal este plecarea numărul 1 a omului în viață. Educația presupune oxigenul unui viitor al fiecărui cetățean, nu numai de etnie romă, în general. Am pus bazele împreună cu liderii noștri din zonă ca să ne implicăm foarte mult în ce privește educația, deoarece neamul nostru, care vine dintr-o cutumă foarte veche, singurul lucru rău pe care consider că l-a făcut este că nu au căutat educația. Părinți și străpărinți sunt analfabeți și, cum bine știm, istoria romilor, ei fiind nomazi, în cazul nostru, statornicia lor a avut loc cu mulți ani în urmă, dar nu s-au găsit până în vremurile noastre, de când cele două organizații activează la nivel național și internațional, respectiv Partida Romilor și Uniunea Romilor Creștini din România. De atunci am putut să ne organizăm și să luăm în mod deosebit serios, atât la nivel de județ cât și la nivel de țară, promovarea educației în școli, reprezentarea noastră înaintea autorităților puterii statului român, multele inițiative, în mod special ale Partidei Romilor, care ne-a sprijinit foarte mult în ce privește educația, lansarea din mijlocul romilor pentru completarea studiilor și de acolo lansarea în sistemele de funcționare a instituțiilor, având ca reprezentanți romi care să reprezinte în diferitele instituții descentralizate, în mod deosebit vejeriști, în mod deosebit și consilierii, așa cum l-avem pe domnul Nelu Pavel, consilier județean de aproape 4-5 ani de zile. Deci, în ce privește puntea de legătură între organizațiile noastre și statul român, nu ne putem plânge. În fiecare comunitate sunt în jurul la 500 de copii. Aș vrea să vă spun că lupt de multă vreme, de aproape 5 ani, angajatul școlii gimnaziale Voievod Litovoi, dar activez încă de la Revoluție. Mi-a plăcut mult în învățământ. Aici, în școala gimnazială Voievod Litovoi, am activat și eu ca elev și am rămas în activitate continuă, privind încurajarea în comunități a părinților. Este foarte greu să lucrez cu părinții pentru că sunt analfabeți și pe ei nu interesează, mai ales în lumea de astăzi în care trăim, că deja situația grea este, lipsa locurilor de muncă, interzicerea meseriilor tradiționale, nepromovarea lor pe piață, unele sisteme de, să zic așa, gospodărești au redus munca tradițională, manufacturile și lucrurile care atârnau de meseria romă, în cazul rudarilor, prelucrarea lemnului, în cazul căldărarilor, diferitele unelte casnice, în diferitele cărămida pe care o făceau cărămizarii, tot la fel e preluată de fabrici și datorită acestui lucru romii își trimit copiii mai mult la muncă decât la școală. Am pus baza cea mai mare a existenței școlii prin înscrierea copiilor la grădiniță de la 3 la 6 ani, în grupa mică, grupa mare, clasa 0. Este un lucru cel mai important care este la baza trăirii școlii, până la urmă, viața școlară. Înscrierea copiilor care au
depăși vârsta programului școlar în a doua șansă și aici mulțumim foarte mult Inspectoratului de Învățământ că ne-a asigurat programul a doua șansă și fără frecvență. Înscrierea adulților prin informare, comunicare, importanța educației în completarea studiilor la sistemul programului fără frecvență. Ca și număr de elevi, în ianuarie 2019 aveam în jur de 770 de elevi. Avem toate formele de învățământ, avem nivel preșcolar, nivel primar, nivel gimnazial, învățământ cu frecvență redusă, precum și forma de învățământ a doua șansă. Procentual, în jur de 97% sunt elevi de etnie romă. De-a lungul anilor am avut multe realizări și multe clipe frumoase petrecute alături de comunitate și de elevi. Vreau să spun că am avut și rezultate foarte bune obținute de elevi. Am participat la faza națională a Olimpiadei de Istoria și Tradițiile Romilor. Am obținut diplomă de participare cu eleva Negrea Marta Denisa, dar am avut rezultate foarte bune obținute la nivel local și la nivel județean, atât la Olimpiada de Limba Romanii, cât și la Olimpiada de Istoria și Tradițiile Romilor. Am avut tot timpul o colaborare extraordinar de bună cu Partida Romilor și cu Uniunea Romilor. Deci este o colaborare foarte bună. Ne-au sprijinit ambele organizații în acordarea acelor documente care să ateste că elevii aparțin etniei rome în vederea înscrierilor la liceu. Mereu li s-au acordat acele documente, adeverințe, care să ateste apartenența la etnie în vederea ocupării unui loc pe locuri speciale, la liceele, unde au avut solicitări. Educația are un rol foarte important. Și educația părinților. Ar trebui să se pună mult mai mult accent pe educația părinților. De aici pleacă totul, de acasă. Noi avem rolul, ca didactice, să-i cizelăm pe copii. Dar de acasă trebuie să ce aibă un bob. În primul rând, aș vrea să nu mai existe aceste diferențe. Elevele de etnie romă, din clasa 3-a, 4-a, să nu mai vină la școală. Sunt elevi. În primul rând, trebuie să termine învățământul obligatoriu. De asta ne și luptăm împreună cu domnul mediator școlar să facem din acești copii niște copii care să facă față societății. Nu să fie marginalizați. Mihai Ion este unul dintre cei mai apreciați lideri ai comunităților de rom din Târgu Jiu. Este în același timp și un lider spiritual, având în cadrul Bisericii Apostolice a lui Dumnezeu pentru romii de pretutindeni peste 4.000 de enoriași în județul Gorj și peste 100.000 la nivel național. De-a lungul anilor, colaborarea pe diverse domenii de activitate dintre Partida Romilor Pro-Europa și Organizația Uniunea Romilor Creștini din România a adus multe beneficii în rândul comunităților de rom din județul Gorj. La nivelul județului Gorj, pot să spun că avem atât pachetul de învățare cât și pachetul de sănătate care stau la baza societății și existenței. Am căutat să avem în fiecare comunitate de romi. Vreau să spun că sunt peste 62 de comunități de romi compacte în județul Gorj. Am căutat să așezăm lideri buni, conștiincioși în fiecare comunitate și să facem ca printr-un proiect împreună vom reuși, elaborat de Inspectoratul de Învățământ. Am realizat formarea a 10 mediatori școlari, din păcate, în 62 de comunități, vă dați seama. E un lucru pe care e un punct slab în ce privește bunul mers,
pentru că vrem să se mai facă proiecte, programe în ce privește formarea de mediator școlar, să avem în fiecare școală, în fiecare comunitate. Colaborarea noastră între instituțiile statului și noi ca etnie, ca naționalitate și ca lideri reprezentativi a fost o colaborare foarte strânsă. Dacă nu era strânsă, noi nu puteam să ajungem la nivelul județului Gorj la acest nivel, pentru că avem asistenți sociali, mediatori sanitari, mediatori școlari, reprezentați în instituțiile descentralizate, în diferite instituții, nu în totalitate. Am avut un proiect în care am fost partener cu Consiliul Județean al județului Gorj, cu Primăria Municipiului Târgu Jiu, când a fost primar domnul Florin Cârciumaru, senatorul actual al Gorjului. Am avut o colaborare foarte mare și am scos etnia romă la nivelul județului Gorj din cel mai greu tumult. De ce spun așa? Pentru că romii nu aveau certificate de naștere, buletine de identitate, titluri de proprietate. Am fost ajutați foarte mult în direcția aceasta pe proiecte elaborate de instituția publică în care noi am fost grupul țintă și parteneri și am putut să facem peste 15.000 de cărți de identitate, peste 10.000 de buletine de identitate, peste 1.000 de acțiuni de înregistrări tardive în care oamenii au ajuns la vârsta de adulți, dar nu aveau certificate de naștere. Deci nu erau efectiv înregistrați. Au fost niște lucruri foarte deosebite în mijlocul nostru când am început noi să activăm. Rămâneți cu noi! După o scurtă pauză, emisiunea noastră continuă. În ce privește domeniul sănătății, la inițiativa liderilor locali și prin implicarea lor activă în viața comunităților din Târgu Jiu, în centrul orașului funcționează încă de acum 18 ani Cabinetul Medical Speranța, un proiect unic la nivelul județului finanțat de Partida Romilor și menit să ofere tuturor cetățenilor, indiferent de etnie, servicii medicale în regim de asistență medicală și medicină de familie, inclusiv celor care nu beneficiază de asigurări de sănătate. Este un cabinet care deservește o populație atât de etnie romă cât și majoritară. Se află foarte aproape de comunitatea de romi. Comunitatea este la câteva sute de metri de acest cabinet. Și a fost înființat tocmai din motive sociale. Atunci când a fost înființat, acum 18 ani. În momentul de față, acest cabinet deservește un număr de peste 2500 de pacienți. În proporție de 50% cred că este, dacă nu mai bine, este populație de etnie romă. Deservește atât persoane asigurate cât și cele neasigurate. A fost un punct foarte pentru comunitatea noastră și nu numai, pentru toate persoanele defavorizate, nu ținem cont că este de etnie romă sau majoritar. Și vine în sprijinul acestor oameni tocmai în ideea de a le oferi măcar pachetul minimal de servicii, pentru că sunt foarte mulți care nu beneficiază de asigurare medicală din diverse motive. Că nu au loc de muncă, că nu au pregătirea necesară pentru a putea obține o slujbă, că nu, poate alții sunt și foarte bolnavi și nu pot munci. Sunt diverse motive pentru care ei nu pot beneficia de asigurare medicală. Și atunci noi venim în sprijinul acestor persoane cu, în limita legii, cu posibilitățile care le avem în acest cabinet. Problemele sunt diverse, ținând cont că este un număr foarte mare de copii înscriși în acest cabinet, un număr foarte mare de bolnavi cronici care suferă de boli cardiace, de boli hepatice, mai puțin boli hepatice, dar sunt destule. În special boli de nutriție, cum este diabetul zaharat, care a luat amploare foarte mult în ultimul timp. Sunt persoane care de multe ori sunt foarte bolnave și nu ajung să-și facă un control medical și nu știu de ce suferă. Aici este primul pas care de obicei depistează unele probleme medicale la persoanele care n-au avut posibilitatea să-și le verifice și de aici încolo pornesc toate celelalte
toate celelalte drumuri. Adică dacă noi depistăm, ținând cont că avem aici un glucometru, un celelalte aparate care le mai avem și depistăm persoanele cu diabet, persoanele cu hipertensiune, persoanele cu, în special cu hepatită, ne dăm seama imediat din valoarea feței și din consultații care le face doamna doctor. Și atunci îi îndreptăm către medicii de specialitate până în momentul în care ajung să ia tratamentul de care au nevoie. În edițiile viitoare ne vom reîntâlni cu romii din județul Gorj, unde echipa emisiunii Din Viața Romilor a vizitat comunele Bălești și Scoarța.